Am un anunț foarte important de făcut și vreau din toată inima să facem un apel să-l salvăm pe Flavian. Este un copil care ne-a impresionat pe toți, e vorba de Flavian, cum spuneam mai devreme, are 7 ani și de la sfârșitul anului trecut, de când am fost la el, stă internat într-o rezervă specială la Spitalul Fundeni, pentru că orice contact cu microbii sau virus îi poate fi fatală. Acolo am fost în decembrie, vedeți imaginile, am fost să-l ajutăm pe Flavian. Acesta este băiatul extrem de frumos și de deștept, care are nevoie de ajutorul nostru. Ce trebuie să faceți? Oameni din toată țara, dar în special cei din Gorj, pentru că Flavian este din Gorj, de la mine, de acasă, de acolo, sau din împrejurimi, căci șansele să se găsească un ADN cât mai apropiat de a lui Flavian sunt mai mari în zona din care provine el. Așadar, oameni buni, ce trebuie să faceți? Este să sunați la numărul de telefon afișat pe ecran, 0741 077503, și să donați un anumit tip de celule care îi salvează viața lui Flavian. De ce am spus că în special cei din Gorj și cei din apropiere de acolo? Pentru că oamenii de acolo s-ar putea să aibă un ADN apropiat de al lui Flavian. Sunt șanse mai mari ca să fie compatibil. Așadar, haideți să-l ajutăm pe Flavian. Notați numărul de telefon 0741 077503. Puteți să mergeți și să donați aceste celule de care Flavian are nevoie ca să trăiască și să aibă o viață normală. Sunt convins că o să-i dăm o mână de ajutor. Haideți să-l vedeți pe Flavian. Este foarte greu să primești o astfel de veste. Eram disperată. Nici nu știți cum am ajuns cu mașina cu soțul de la Târgu Jiu la București. Ne rugăm la Dumnezeu să nu ne lase, că numai Dumnezeu ne mai poate ajuta. La numai 7 ani, Flavian suferă de o boală extrem de agresivă. O formă galopantă de leucemie i-a furat dreptul la copilărie, iar mama lui este disperată la gândul că l-ar putea pierde. Băiețelul are o situație atât de delicată, încât a stat internat aproape 6 luni într-o rezervă specială a Spitalului Fundeni, pentru că orice contact cu microbi sau virus îi putea fi fatal. Știi că și eu sunt din Târgu Jiu? Da. Nu știai? Flavian, și eu sunt din Târgu Jiu, dar eu am plecat când tu nici nu erai. Tu câți ani ai? 7 ani. 7 ani? Și acolo cu ce te joci? Mă joc cu o mașină de Lego și am construit-o eu singur. Tu singur ai construit-o? Da. Nu cred. În cât timp ai făcut-o? În câteva zile. Eu te-am văzut la televizor. De mult. Diagnosticul a fost, tot am sperat că o fi vreo anemie severă, tot am sperat să fie altceva, nu această boală cruntă, și nu înțeleg. De ce apare fără niciun simptom, doar că a fost ca orice copil normal, de o amigdalită, a făcut o viroză. Nimic, n-am fost cu el internat în spital, nu. L-am crescut cât mai sănătos, cât... Știți că n-aveți nicio vină, nu? Flavian, vrei să-i saluți pe colegii tăi de la școală? Da. Ce-a mie domnii colegii? Uite aici, spune-mi. Ți-e dor de ei? Da, foarte mult mi-e dor de ei. Chiar aș vrea să fiu lângă ei și să nu plec niciodată de lângă ei. Că niciodată. Mie mi-e dor și de casă. Nici după jumătate de an de citostatice, Flavian nu a scăpat de drumurile la spital. Odată la 3 săptămâni revine la Fundeni pentru o nouă cură de chimioterapie. Viața îi este în continuare în pericol, iar pentru a putea trăi normal, băiețelul are nevoie ca oamenii să doneze pentru el celule stem hematopoietice, un tip de celule care se recoltează din măduva osoasă. Tocmai de aceea, mama face apel disperat către toți cei care pot să o ajute. Cei din Gorj și din județele apropiate îl pot suna pe tatăl băiețelului la numărul de telefon afișat pe ecran, iar ceilalți se pot înscrie direct pe site-ul Registrului Național al Donatorilor Voluntari de Celule Stem Hematopoietice.